Cel mai ambițios megaproiect din România tocmai a primit undă verde, dar nu o să-l găsești la nicio agenție imobiliară. Motivul? Nici măcar cu 1 milion de euro nu poți cumpăra un apartament acolo, pentru că așezarea asta uriașă de dimensiunea a 270 de terenuri de fotbal este construită de la zero cu un singur scop. Va fi o zonă rezidențială exclusivă cu circuit închis doar pentru angajații unui singur om. Proiectul a fost aprobat la Adjud, în județul Vrancea, și rescrie tot ce știam despre condițiile de muncă de la noi. Pe o suprafață colosală de 192 de hectare se ridică un mini-oraș complet. Nu e vorba de niște containere modernizate. Imaginează-ți blocuri turn de 9 etaje, cartiere întregi de vile pentru ingineri și familii, o școală ultramodernă cu 20 de săli de clasă, plus grădiniță pentru copiii angajaților. Ai parcuri, zone de relaxare, restaurante, propria rețea feroviară și, piesa de rezistență, un nod de descărcare dedicat direct în autostrada A7. Lucrările pornesc acum în 2026. Cel din spatele acestei mutări strategice este Dorinel Umbrărescu, antreprenorul român care construiește autostrada Moldovei. Mișcarea de geniu nu este doar investiția imobiliară, ci strategia brutal de eficientă prin care își păstrează forța de muncă. În loc să își lase oamenii să doarmă prin barăci, departe de casă luni de zile, le creează un ecosistem real. Un fierar sau un inginer își va putea aduce familia cu el. Copilul va merge la școală chiar în interiorul complexului. Totul la un standard care concurează direct cu ofertele din Occident. Practic este cel mai mare pariu privat pentru a opri exodul meseriașilor români către vest, oferindu-le condiții de top acasă. Este un model de business complet atipic. Tu ce crezi? Dacă am avea mai multe proiecte de genul ăsta, am reușit să ne aducem forța de muncă înapoi în țară? Lasă-mi părerea ta în comentarii.